La medicală acum ne ajută Anca. Marius, îți mulțumesc. A început sezonul de schi și cei mai mulți dintre românii care merg pe pârtie își pun schiurile în picioare fără să se fi pregătit fizic înainte. Care sunt riscurile, mai ales pentru o persoană sedentară, dar și ce să facem ca să nu ne stricăm concediul? Aflăm de la invitatul meu de astăzi, domnul dr. Tarek Nazer, medic specialist ortopedie și traumatologie, specialist în chirurgie artroscopică minim-invazivă. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, bine v-am găsit! Într-adevăr, mulți dintre noi ne dorim atât de mult să mergem la schi, încât nu ne gândim dacă suntem pregătiți sau nu, sau dacă facem ceva pregătire înainte. Condiția fizică contează foarte mult când facem un sport care supune articulațiilor un șoc foarte mare și un stres foarte mare atunci când facem schi. De aceea este foarte important să avem o condiție fizică potrivită acestui sport. Ce înseamnă să avem... Dacă nu avem, să ne apucăm de ea, din timp. Să ne apucăm din timp, exact. Din păcate, trebuie cel puțin 2 luni înainte să ne apucăm ca să avem o condiție fizică care să ne permite acest lucru. Acum, s-ar putea să fie un pic cam târziu dacă ne apucăm, când nu mai prindem. Însă, e foarte important să ne, știm dacă condițiile noastre fizice ne permite sau nu să facem un sport așa cum e schiul, foarte solicitant al articulațiilor. Trebuie să avem musculatură foarte bine pregătită la nivelul coapselor, fiindcă mișcările bruște la nivelul schiilor de rotație și de oprire pune foarte mult stres la nivelul genunchiului și a gleznelor. Acest stres trebuie să-l prevenim prin faptul să avem condiție fizică, cum am zis, 2, să avem echipamente speciale care ne permit să fac acest lucru în condiții de siguranță și echipamente de protecție, și 3, să ne știm experiența, adică să nu ne apucăm să ne băgăm la o părție care e prea periculoasă pentru experiența noastră, fiindcă contează foarte mult să știm ce putem să facem și să ne limităm la ceea ce putem, să nu ne aruncăm la chestii mai mari. Automat, când nu respectăm una dintre aceste condiții, ajungem să avem probleme. Cea mai simplă problemă este să avem o febră musculară după ce facem schi. Asta ar fi cel mai ușor. Însă, din păcate, o nerespectare a regulilor poate să ducă și la accidentări. Accidentări care poate să ajungă la ruptura unui menisc la nivelul genunchiului, ligamentul încrișat anterior sau, în unele cazuri nefericite, la fractură. Atunci când avem o accidentare, ce trebuie să facem ca să nu ne apucăm să facem o mișcare greșită care să agraveze ceea ce avem? Până să ajungem la medic, exact. În primul rând, trebuie să nu ne mișcăm, da? Așa cum am căzut, rămânem în poziția respectivă și cerem ajutor. Imediat cum vine ajutorul, ajutorul respectiv trebuie să încearcă să vadă exact ce s-a întâmplat cu omul, unde îl doare, ce s-a lovit, să nu încercăm să mobilizăm piciorul sau spatele sau mână, orice organ sau membrele, fiindcă mișcare greșită poate să ducă la o leziune mult mai gravă. Da? Dacă vedem că omul respectiv are o lovitură, să zicem, la nivelul membrelor, trebuie să încercăm să punem ceva rece acolo, să încercăm să oprim edemul și dacă este o sângerare, trebuie să facem o compresie la nivelul respectiv. Cu orice avem, un folar, orice, să aplicăm o compresie la nivelul membrelor unde avem o sângerare. Dacă sângerarea este un pic prea mare și nu se oprește numai prin compresie, trebuie să legăm piciorul sau mână deasupra nivelul leziunii. Asta ajută la reducerea fluxului sanguin și reducerea sângerii. Automat, primul lucru pe care îl facem este să sunăm la 112, să cerem o ambulanță și apoi să încercăm să facem primul ajutor până vin echipajele speciale care se pricep mult mai bine să continue și să preia cazul de acolo și să ajungem cel mai apropiat spital. Încă o chestie foarte importantă, atunci când avem leziuni care nu sunt de urgență, care să ne operăm imediat, este foarte important să nu ne operăm la primul spital unde ajungem, fiindcă, de exemplu, dacă avem o ruptură de ligament sau de menis și ajungem la un spital unde nu e pregătit pentru o asemenea operație, riscăm să avem un rezultat mult mai rău decât dacă amânăm operația respectivă până ajungem la un spital unde putem să avem operația în condiții perfecte și să avem aparatură de care avem nevoie. Acum nu vorbim de fracturile deschise care trebuie operate imediat, dar vorbesc de celelalte probleme care putem să le avem și să fie o alegere greșită să ne operăm undeva unde nu avem condiții, fiindcă și cât și în România și în afară, mulți ajung la spitale mici, locale din zona respectivă și aleg să se opereze unde nu e foarte safe să aibă operație. Cât de importantă este încălzirea? Este foarte importantă, cel puțin 5-10 minute înainte să ne apucăm de schi, trebuie să facem încălzire, întărire musculară și stretching, cel mai important, este să dăm drumul la articulații
să nu ne apucăm să facem o mișcare bruscă fără să avem o încălzire corespunzătoare și să ajungem la o leziune de mușchi, ligamente sau alte țesuturi. Domnule doctor, mulțumesc pentru prezența la noi în platou și pentru informațiile pe care ne-ați oferit. Cu știrile din